Iisus le-a zis. Și ce le-a zis? Le-a zis multe Iisus. Dar de data aceasta le-a zis cu totul altceva. Băgați de seamă. Să nu vă înșele cineva. Și la cine credeți că se referea Hristos când spunea lucrul acesta? În special. Cine putea să înșele? Am găsit scris, și nu așa, cred că cunoașteți foarte bine, versetul din Apocalipsa 12:9, care spune partea a doua, Satana, acela care înșală întreaga lume, a fost aruncat pe pământ. Satana este acela care înșală întreaga lume. Și un alt verset spune, dacă va fi cu putință să înșele pe cine? Pe ce aleși? Și să știm încă un lucru, Satana are pregătit aceste înșelătorii pentru fiecare parte în parte. Și ne lovește exact cum e vorba și acum ochit cum exact pe fiecare unde avem punctul ăsta. De aceea Domnul Hristos ne spune și nouă acela lucru asta. Băgați de seamă. Să nu vă înșele cineva, adică Satan, undeva sau cumva. Hai să amintim câteva modalități în care Satan ne poate lovi. Aș începe cu trei versete din Ieremia, capitolul 7, versetul 8, 9 și 10. Dar iată că voi vă hrăniți cu nădejdi înșelătoare, care nu slujesc la nimic. Cum? Care sunt aceste nădejdi înșelătoare care nu ne slujesc la nimic? Și ne explică. Furați, ucideți, prea curbiți, jurați strâng, aduceți tămie lui Baal, merge după alt Dumnezei pe care nu-i cunoașteți. Și apoi veniți să vă înfățișați înaintea mea, în casa aceasta peste care este chemat numele meu. Și ziceți, suntem izbăviți ca iarăși să faceți toate aceste urâci. Amintea Emanuel, într-adevăr, adunarea sau casa Domnului trebuie considerată ca un loc unde au sau unde ne întâlnim cei care au nevoie de Domnul, cei care au nevoie de Hristos. Dacă venim aici cu astfel, am greșit. Dar, cred că la spital, dacă te duci, nu te duci că să te întorci de acolo tot așa. Sau să te întorci să spui, eu nu vreau să ascult de ceea ce îmi spune medicul. Eu fac tot cum vreau. Și dacă o să pățesc tot așa, am un pătru. Nu, acolo te duci ca să te tratezi și să pleci de acolo cumva, dacă nu vindecam, măcar ameliorat. La fel și noi aici. Venim ca să căutăm de la marele medic sfat, avertizări, mustrări, păgăduințe și ca sănătatea noastră spirituală să poată fi refăcută. O metodă în care ne poate înșela vrăjmașul prin faptul că venim aici. Dar nu se petrece cu noi. Ceea ce se dorește din partea Domnului, a doctorului, marele medic, este o metodă de a ne înșela. Spune aici, vă hrăniți cu nădejde din înșelătoare. Furați, ucideți, prea curbiți, jurați strâng. Și lista ar putea continua. A fost doar câteva minute de ce. Și apoi,
venim la casa Domnului, ne măgulim că am fost la adunare, am participat, am ascultat cuvântul Domnului. Am chemat numele Domnului aici. A fost prezent El aici. Și ziceți, suntem izbăviți. Ca iară să faceți toate aceste urâciuni după ce plecăm de aici. În Tragedia Dracilor, pagina 482, nimeni să nu se amăgească cu credința că poate deveni sfânt în timp ce calcă de bunăvoie una din cerințele lui Dumnezeu. Știm că standardul la care suntem invitați să ne ridicăm este acesta. Fiți sfinți, căci eu sunt sfânt. Nu se poate altcumva. Spune aici, să nu ne amăgească sau nimeni să nu se amăgească cu credința că poate deveni sfânt în timp ce calcă de bunăvoie una din cerințele lui Dumnezeu. Săvârșirea unui păcat cunoscut aduce la tăcere mărturia glasului Duhului și desparte sufletul de Dumnezeu. Doar un păcat săvârșit. Ce face? Aduce la tăcere mărturia glasului Duhului Sfânt care ne mustră în privința aceea și ne desparte pe noi sufletul nostru de Dumnezeu. Toți aceștia așteaptă să fie mântuiți prin moartea Domnului Hristos. Cumva suntem și noi dintre aceia care credem în felul acesta? Da. Așteptăm să fim mântuiți prin ce? Prin jertfa Domnului Hristos. Mântuirea este darul Lui, nu? Așa credem. Dar să fim atenți. În timp ce refuză să trăiască viața Lui de sacrificiu de sine. Trebuie combinate aceste două. Crezi că Hristos te poate mântui. Este darul Lui mântuirea. Dar trebuie să mai crești și lucrul acesta. Că trebuie să trăiești viața Lui de sacrificiu de sine. Ei proslăvesc bogățirea harului dăruit și se străduiesc ca să înveșmânteze într-o aparentă neprihănire. Sperând ca în felul acesta să-și acopere defectele lor de caracter. Dar eforturile lor nu vor fi de niciun folos în ziua Domnului. Făcut Domnul tot. Neprihănirea Lui acoperă toată mizeria mea. Tot păcatul meu. Da, așa este. Dar nu este suficient. Ei proslăvesc bogățiile harului. Ne laudăm cu un astfel de Domn. Uite ce Domn bun avem. Uite ce mântuitor, iertător de toate păcatele. Și ce facem? Ne străduim ca să ne înveșmântăm într-o aparentă neprihănire. Sperând ca în felul acesta să ne acoperăm defectele de caracter, dar eforturile lor nu vor fi de niciun folos în ziua Domnului. Să-ți acoperi păcatul cu neprihănirea Domnului Hristos. E un efort. Dar nu ne folosește la nimic efortul acesta. Neprihănirea Domnului Hristos, spune în pildele Domnului, pagina 214, neprihănirea Domnului Hristos nu va acoperi niciun păcat cultivat cu plăcere. Clar. Ai un păcat care l-ai cultivat? Am un păcat care îl cultiv cu plăcere? Care să fie acela? V-ați gândit vreodată? Nu cumva este acela care azi l-a făcut și m-a rugat pentru el și mâine iar l-a repetat. Și iar mă rog și poi mâine iar l-a repetat. Și iar, nu cumva acesta e un păcat care l-a cultivat cu plăcere? Poate fi acoperit această păcat cu neprihănirea Domnului Hristos? Spune clar, neprihănirea Domnului Hristos nu va acoperi niciun păcat cultivat cu plăcere. Un om poate fi în inima sa un călcător al legii și totuși, dacă nu săvârșește niciun act exterior de călcare a legii, el poate fi considerat de către lume ca având o mare integritate. Vai ce om bun e. De ce? Pentru că nu a săvârșit un păcat vizibil. Dar păcatul unde îl are? Și îl cultivă cu plăcere în inimă.
A, că nu l-a văzut frații? Nu l-a văzut semenii? Asta e altceva. Dar legea lui Dumnezeu, ce face? Cercetează tainele inimii. Fiecare fapt este judecată după motivele ce o determină. Auziți până unde cercetează Dumnezeu? Nu așa cum cercetăm noi. Ai zis cu tare lucru, pentru asta ești pedepsit. Sau ai păptuit cu tare fapt, pentru asta primești să-ți plată asta. Nu. Dumnezeu cercetează mai adânc motiv pentru ce ai făcut fapta aceasta. Motivul. De ce ai vorbit în felul acesta? Numai ceea ce este în armonie cu principiile legii lui Dumnezeu, numai aceea va rezista în ziua judecății. Și se studia în școala de sabat că în ziua judecății va da la izoare ce? Ceea ce am plătit. Ce materiale am folosit la zi. Pe ce temelie am plătit? S-ar putea să-și folosi materiale bune, dar n-a fost pe temelie. Iarăși greșit. Deci un mod de a ne înșela vrăjmașul este acesta. Eu sunt sfânt. Epifania Domnului Hristos a fost suficient. Acoperă toate păcatele. Haideți să vedem un alt. O altă înșelătorie a vrăjmașului. Găsim înscris în un exemplu, în Întâia Samuel, capitolul 15. Dacă vă aduceți aminte de împăratul Saul, într-una din acțiunile sale, a făcut ceva. Întâia Samuel 15, versetele 19 la 21. Samuel îl întreabă. Pentru ce ne-ai ascultat glasul Domnului? Pentru ce te-ai aruncat asupra păzii și ai făcut ce este rău înaintea Domnului? Deci, direct, știm care era porunca Domnului, ce trebuia să facă. Era clar. Îi spusese Domnul ce trebuie să facă. Haideți să vedeți ce argumentează Saul. Saul a răspuns lui Samuel. Am ascultat glasul Domnului. Samuel întreba asta. De ce ne-a ascultat glasul Domnului? El spune, nu, am ascultat glasul Domnului. Și m-am dus în calea pe care mă trimitea Domnul. Nu m-am abătut de la calea. Am adus pe Agag, împăratul Amalec, și am nimicit cu desăvârșire pe amaleciți. Asta mi-a spus Domnul, asta am făcut. De ce m-a pus? Că n-am ascultat glasul Domnului. Samuel a zis, versetul 21, continuă. Dar poporul a luat din prată oi și pui, ca pâlcă din ceea ce trebuia nimicit cu desăvârșire. Deci a mai spus Domnul ceva. Ca să nimicesc tot. Dar să vezi ce a făcut poporul. Nu e. Poporul a făcut lucrul ăsta. Dar cu scop bun, în final. Poporul a luat din pradă oi și boi, ca pâlcă din ceea ce trebuia nimicit cu desăvârșire, ca să le jertfească Domnului, Dumnezeului meu, putea să spui, sau poporului, dar nici măcar lucrul ăsta n-a mai spus, al Dumnezeului tău, care el e pretențios și vrea jertfă în partea poporului. Și de unde era să dea poporul aceste jertfe? Să dea din ce are ea acasă? De ce să nu ia dintre alea care tot trebuia să le nimicească? Să le dă Domnului, pare. La Gilgal. Samuel a zis. Îi plac Domnului mai mult ardere de tot și jertfe decât ascultarea de glasul Domnului? Ce zici? Îi plac Domnului mai mult în acest moment. Iar în Proverbele 28, versetul 13, înțeleptul inspirat de Dumnezeu, spune în felul următor. Cine își ascunde fără de regile, nu propășește. Dar cine le mărturisește și se lasă de ele, capătă îndurare. Păcatul mărturisit, pe jumătate iertat.
Dacă te lași de El, este iertat definitiv. Ce îi plăcea Domnului? Jertfele? Plăcea și jertfele, și ardele de tot. Dar îi plăcea un lucru. Ascultare. Mai mult decât jertfele. Și decât ardele de tot. Ce ar fi trebuit să spună Saul când a întrebat Samuel? Ce ai făcut? Am greșit. N-a făcut ceea ce e. N-a spus lucrul ăsta. A spus, poate din contră, a argumentat. Și atunci când a fost vorba să spună, uite, până aici am mers bine, aici am greșit. Ce spune? Poporul. Poporul ăsta pentru care tu te lupți atunci. Uite ce a făcut. Deci, Domnul caută să ne învețe. Obiceiul de a scuza păcat este încă o înșelătorie a vrăjmașului. Băgați de seamă, să nu vă înșelășe. În privința aceasta, să ne băgăm de seamă, să nu cumva să fim ca aceia care ne place să ne scuzăm păcatul. În fața oamenilor și în fața lui Dumnezeu. O altă extremă. Matei Ioan, capitolul 1. Versetul 8 și 10. Sunt versete iarăși bine cunoscute de noi. Dacă zicem că n-avem păcat, ne înșelăm singuri. Și adevărul nu este. Dacă zicem că n-am păcătuit, îl facem mincinos și cuvântul lui nu este în noi. Eu sunt fără păcat. Eu nu am păcat. Dacă spunem lucrul acesta, nu spunem adevărul. Adevărul nu este de partea. Ba din contră, îl face mincinos cuvântul lui care spune că toți au păcătuit. Și toți sunt lipsiți de slava lui Dumnezeu. Iar în tragedia acolo, pagina 482, spune, pretenția de a fi fără păcat este dovada că acela care ridică această pretenție este departe de a fi sfânt. Pentru că nu are o concepție adevărată cu privire la curăția infinită și la sfințenia lui Dumnezeu, sau cu privire la ceea ce trebuie să devină pentru a ajunge în armonie cu caracterul său. Pentru că nu are o concepție adevărată cu privire la curăția și la frumusețea și fără egal a lui Iisus, cu privire la răutatea și gravitatea păcatului, se poate socoti un suflet, un om sfânt. Cu cât este mai mare distanța dintre ei și Hristos, cu cât are mai nepotrivite concepții despre caracterul său divin și a cerințelor sale, cu atât mai drept pare el în propriul său ori. Păi dar ne spune cuvântul să fim sfinți? Așa ne spune. Fiind sfinți. Că eu n-am păcătuit. Păi când ai păcătuit? Când te vezi tu când ai păcătuit? Ce spune parabola din tragedia ta? Cu cât este mai mare distanța dintre ei și Hristos, cu cât are mai nepotrivite concepții despre caracterul său divin și a cerințelor sale, cu atât mai drept pare el o propriu săi ori. Aceasta este doar o pretenție. Nu este adevăr. Că nu ai păcătuit. Toți am păcătuit. Și asta trebuie să înțelegem. Odată pentru totdeauna. Toți suntem păcătuși. Toți avem nevoie de un Mântuitor. Toți avem nevoie de iertare. Toți avem nevoie să ne îndreptăm. Într-un punct sau în altul. Avea pretenția că nu avem păcat, este o înșelătorie. Tot a vrăjmașului. Care ne însuflă așa în mintea noastră puțin câte puțin.
Haideți să vedem ce declară unul din apostolii Domnului Hristos. Și unul de seamă, Matia Timotei, capitolul 1, versetul 15. Spune așa, o adevărat și cu totul vrei îndeplinit este cuvântul care zice Hristos Iisus a venit în lume ca să mântuiască pe cei păcătoși, dintre care cel din tâi sunt eu. Cine spune lucrul acela? Ioan? Care erau ucenicul cel iubit? Sau Pavel, care se numea mai înainte Saul? Când spune Pavel lucrul acesta? Când era iudeu din iudei, în ce privește legea desăvârșit, tăiat împrejur, în ceea ce privea cerințele cuvântul Dumnezeu, am putea să spunem prin cuvânt desăvârșit. Când spune? Atunci spune treaba asta? Că cel din tâi păcătos sunt eu? Nu. Și spune, după ce îl descoperă pe Domnul Hristos pe calea spre Damasc, când Domnul Hristos îl oprește și zice, a, ce faci tu? Pe cine prigonești? Pentru ce mergi? Cine ești, Doamne? Eu sunt Hristos pe care prigonești. Și cu cât l-a descoperit mai mult pe Iisus, cu atât a constatat că cel mai păcătos, cel din tâi păcătos sunt eu. Când vom declara și noi lucrul ăsta? Sau eu, când voi declara? Nu. Nu fratele, nu sora, nu semenul nostru. Eu sunt cel din tipul meu. Și când fratele va veni să-mi spună, uite ce a păcătuit sau uite ce a greșit cu tare, să-i spun, nu, mai spune că eu sunt mai păcătos. Că eu sunt primul păcătos. Și nu mai are ce să mai spun. Ei nu mai vin altădată. Ce bine ar fi dacă aș proceda așa? Sau dacă am proceda așa? Eu am nevoie de Hristos. Eu am nevoie de iertare. Eu am nevoie de îndreptare. Eu am nevoie de ajutorul Hristos. Nu am nevoie să mă încalc. Să-mi încalc conștiința și mintea cu ce a făcut cu tare și cu tare. Pentru că am eu de tot mărturia în istoria faptelor apostolilor, pagina 467, spune tot așa va fi cu toți acei care privesc la Hristos. Cu cât ne vom apropia mai mult de Hristos și cu cât vom vedea mai clar curăția caracterului Său, cu atât mai clar vom vedea imensa păcătoșenie a păcatului și cu atât mai puțin vom fi dispuși să ne înălțăm pe noi înșine. Când nu va mai exista dorința aceea în inima mea de a fi mai sus decât tine? Sau decât tine? Când? Când se va petrece un singur lucru? Cu cât mă voi apropia mai mult de cine? Nu de oameni să-i vorbesc, să analizez viața lor, și de a mă apropia de Hristos și a analiza viața Domnului Hristos. Cu cât ne vom apropia mai mult de Hristos, vom vedea mai clar curăția caracterului Său. Ce vom descoperi atunci, imediat? Vom descoperi mai clar imensa păcătoșenie a păcatului? Vom fi dispuși să, mai puțin, să ne înălțăm pe noi înșine? Va fi o continuă alergare a sufletului după Dumnezeu, o continuă, serioasă și zdrobitoare de inimă mărturisire a păcatului și o smerenie a inimii înaintea Lui. Cu fiecare pas făcut în experiența noastră creștină, pocăința noastră va fi profundă. Vom recunoaște că satisfacția, împlinirea noastră este numai în Hristos, și ne vom însuși mărturisirea Apostolului. Care? Roman 7 cu 18. Știu în adevăr că nimic bun nu locuiește în mine. Nu în frate, nu în sora, în mine nu locuiește nimic bun.
adică în firea mea pământească. Iar în Galateni, capitolul 6, versetul 14, mai spunea ceva Apostolul Pavel. Departe de mine să mă laud. Cu ce am făcut, cu ce am vorbit, cu ce sunt eu. Cu altceva decât cu crucea Domnului nostru Iisus Hristos, prin care lumea este răstignită față de mine și eu față de lume. Care de noi ne place să ne lăudăm cu crucea Domnului Hristos? Sau când ne vorba de crucea Domnului Hristos, ne place să ne văităm. Care mai de care? Vai, uite ce am făcut. Vai, uite ce mi s-a întâmplat. Vai, uite ce. Nu-i așa? Hai să recunoaștem măcar. Apostolul îi plăcea invers. Să laude cu ce? Cu încercările acestea. Cu crucea Domnului Hristos. Să nu se vadă. De ce? În felul acesta este, spunea el aici, lumea răstignită. Față de mine și o față de mine. O altă înșelăciune a vrăjmașului. Dumnezeu cum este? Ce credem noi despre Dumnezeu? Este iubire. Nu? Și El vine cu aceleași cuvinte. Deci, țineți cont că și în pustie, când am mers la Domnul Hristos, nu ați venit cu vorbele Lui. A mers tot cu cuvântul Lui Dumnezeu. Scris este. Uite. Dumnezeu este iubire. Voi nu credeți așa că este iubire? Și voi zice, da, așa credem, că este iubire. Și poate să te mântuiască în păcat. Noi ce știm? Poate să ne mântuiască în păcat sau de păcat? Teoria lui este că poate să ne mântuiască. El este iubire și poate să te mântuiască așa, în starea în care ești. Haideți să vedem. Credem noi, la fel cum crede El, sau cu înșelăciunea asta, cumva suntem de acord, în Psalmii 50, dacă citim versetele acestea, ne putem verifica fiecare dacă suntem atacați sau înșelați cu această înșelătorie sau nu. În Psalmii 50, versetele 16 la 23. Dumnezeu zice însă celui rău, ce tot înșir tu legile mele și ai în gură legământul meu? Când tu urăști mustrările și arunci cuvintele mele înapoi a ta. Da, vine ocazia să vorbim cuvântul Domnului unui semen de al nostru și începem să-i spunem ce cunoaștem noi și ce spun oamenii. Vai, unde? Ce studiai? Dar unde ai învățat tu atât? Că n-am auzit pe nimeni vorbind ca tine așa. Ce tot înșiri tu legile mele și ai în gură legământul meu? Întreabă aici. Când tu urăști ce? Mustrările și arunci cuvintele mele înapoi a ta. Și cum? Cum poți să demonstrezi lucrul acesta? Că arunci cuvintele Domnului înapoi a ta. Cum?